Se aud clopute bătând la biserica din vale. Văd bătrânii coborând și urcăind mergând agale. La o casă mai la deal, o măicuță cu ace pâine, își așteaptă nepoței, ce i-o zis că vin chiar mâine. Un bătrân stând în toiac, are în mână crizanteme, merge înspre cimitir. Singur e, de multă vreme. O căruță încărcată vine pentru a treia oară, cu saci mari și plini cu vârf, merge agale către moară. Un băiat trecând pe drum târâie de lanț o oaie, cerul s-a întunecat, se tot chinuie să ploaie. Păsările ciugulesc grâul de pe bătătură, văd pe deal muncind din greu doi țărani în arătură. Bate un vânt cu aer rece, clătinând frunze în copac. O bătrână ani cam 10, fiica și aștepta cu drag. Grea e viața de la țară, spune trist un curcătaș. Au rămas căsuțele triste, s-au mutat toți la oraș, s-au dus toți în lumea mare. Am rămas câțiva în sat și-au luat transporte scumpe, au uitat de unde au plecat. A schimbat azi banul omul, are sufletul lui rece, tot mai grele timpuri vin, de pe an în an ce trece. Am uitat ce-i modestie, educația de acasă, că ți-e greu vrei ajutor, azi la nimeni nu-i pasă. Se aud clopute bătând la biserica din vale, e un semn de la străbuni, prevestește sărbătoare.